Și i-am lăsat? Sau stai? Încolo, n-ai drumul. Acesta nu știe cât a vostru. Nu știe asta. Ei, bă, ce e? Să stea în spate ăla. Pe care nu-i ba, e a noștri. Mai! Mai să-ți plană! Bă, ce urcă astea, au gardă. Bă, duce pe aici, bă. A fost construită să nu se mai strice. Du-te încolo, că să zic. Du-te pe aici, Acum e nou, cred că. dă-te la sărică, tot! Hai, du-te, ia! Nu mai e nimeni. Da, da. Da, da.